Bună ziua, astăzi la un nou episod de Clash Royale. Clash Royale, îl luați după www.clashroyale.com cu hack și îl dați download. Are 98 de megabytes, merge tot. Full download cu hack, aveți toate personajele, toate încărcările și băteți pe tot. Începe de la arena 1 până la arena 10. Da, și nu uitați, nu mai avea abonați la Max Infinit, la Iris Vog, la Ilanț. Ăia sunt cocali toți. Abonați-vă la mine. Te cheamă Livia, bă. Stați, mă cheamă o vagabondă și trebuie să mă duc. Încheiem subiectul pe data de mâine. Astăzi pe 24 iunie 2014. Asta care așa. Și o balpol. Și luăm o balpol după zippyshare.com. O balpol cu hack, aveți grijă cu hack. Aveți bani infiniți, stacuri multe, legendare, orice. Vă spunem jocuri cu jocuri după G2A. Să facem publicitate. Facem publicitate și la csgo.com. CSGO este un joc foarte bun. Cum să jucați CSGO fără să pierdeți. Vă duceți sau luați cuțitul, dați la 50 de euro și câștigați. Punct. Totul e minune, magie. În următorul episod vă voi arăta cum să joacă CSGO. Până atunci, nu uitați să lăsați comentarii dacă v-a plăcut, un like, un subscribe, ceva, o distribuire, totul la adimafiotul.com. Nu uitați. Acum terminat. Doamnelor și domnilor, aceasta este o specie. Și am revenit încă o dată și dacă vreți să mai dați ceva acolo, un like, ceva, comentariu, nu uitați, Clash Royale. Cele mai bune personaje sunt Prințul, Arcașii, Gigantul cu care lasă balonul, ăla bomba, pardon, balonul ăla mare. Totul este foarte bine. Cu hack, să nu uitați să nu luați cu hack. Totul este bine. Intrați acolo, dați. Da, am o vară, doamne, să vă spun, pe Facebook mă găsiți la, nu pot să spun pe Facebook-ul, dar am o vară foarte, acolo în spatele meu am un tractor, ăsta vine de la Terata, drag. Pula cosită lucenă. Am un câine de rasă pitbull, vi-l arătăm. Am un câine de rasă pitbull, un pitbull cocitor cu doberman, vi-l arăt după aia. E ăla să dă în lanț, dar să continuăm cum am rămas la Clash Royale. Ca să luați toate cutiile, medical chest-ul, gigant chest-ul și toate acelea, trebuie să medical chest-ul, pardon, trebuie să faceți acolo, că aveți diamante infinite, golduri infinite, căutați acolo pe zippyshare și căutați medical Clash Royale zippyshare și dați download. Cu toate acestea am încheiat episodul de astăzi, la revedere, pa!